găsit la un nou episod de Clash Royale. Și acum, da. Wow, câți! 10 de ăștia! Asta am vrut, mă. Deci asta am vrut. Mă fut. Sorry. Bă, da. Mă, vrei să faci trandalei? Stai. Aloe. Ball de barbarian. Ți-am băgat o chestie enervante. Nu prea e enervante pentru mine. Nu știu puțin enervante pentru tine. Da, știu. E mai enervant pentru mine. Moartea, baby, grinde. LOL. Lăsăm țără, lăsăm țără, Ce mai vezi acum? simțire, ha, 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 de simțire, bu, ha, ha. Moartea balonului. Vezi du bever. Da, știu. Vezi, l-am și eu de 3. Nu l-am ca tine de 2. De ce barbarian? Pentru că pot, și pentru că vreau, și pentru că trebuie. Bine, nu trebuie, doar că vreau eu. Do you have a problem with this, man? Yeah. Do you have a problem? Do you have a problem with my fucking balloon? My fucking balloon is a fucking badass balloon. You will cannot destroy my balloon. Fuck your balloon. Oh fucking hell. You think you're cool, you fucking bitch? Fuck you. Tu. Take some barbarians, man. Have a nice day. Da, sunt mort. Have an awesome day. See you next time. And câte secunde te-am terminat de asta? Asta vreau să știu. Bă! Stai puțin. Îți zic eu când să facem, ok? Îți zic eu. Lasă-mă acum puțin. Ok, hai să ne luptăm acum. Dă-i o friendly. Stai, mă, să-mi iau cel mai bun arme. Bă, eu vreau goblins. Instead of... tu bai... N-ai folosit goblin barrel, puteai să... puteai să dai pe barrel. Sigur, milioane.
Bă, dar am decât 2, 3 chestii, Boys. 4 chestii care atacă pe sus, bă. Și am 3. Stai să mi se facă ăsta. Da, mai... Lumea. Mai e o jumătate de minut. Aproape. Mai e foarte You are puțin. still recording. Bun, și în episodul următor vom lua chestul. Bye bye! Nu, nu, nu. Sau da.